Ea putea opri mulțimea cu o singură privire, dar a murit în singurătate absolută, lăsând în urmă un bilet ce a fost imediat clasificat ca secret de stat pentru o perioadă de 50 de ani. Un ministru francez a leșinat când a văzut-o, iar legendarul regizor Fellini a implorat-o în genunchi timp de 3 ore, chiar în mijlocul unui restaurant, doar ca ea să joace în filmul său. Cine a fost cu adevărat această divă absolută, care a cucerit Parisul, dar a cărei viață a fost transformată într-un spectacol periculos, regizat după un scenariu străin? În spatele rochiilor de seară magnifice se ascundea un departament special al KGB-ului, microfoane în dormitor și un program secret menit să-i controleze psihicul cu substanțe experimentale. A fost sfârșitul ei? O sinucidere tragică? Sau o moarte socială planificată cu sânge rece de către cardinalii gri ai puterii? Documente șocante din arhive dezvăluie detalii despre o iubire interzisă și un bărbat misterios care și-a înscenat moartea pentru a o salva din această pânză de păianjen. Pregătiți-vă pentru o istorie reală plină de conspirații, secrete de neatins și o demnitate care a învins un întreg sistem opresiv. Ascultați această poveste extraordinară până la capăt pentru a descoperi toate piesele unui puzzle înfricoșător. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. De îndată ce intra în cameră, bărbații parcă-și țineau respirația. Un ministru francez a leșinat când a văzut-o la o recepție la ambasada sovietică. Regizorul italian Fellini a convins-o timp de 3 ore să joace în filmul său, stând în genunchi chiar în mijlocul unui restaurant din Roma. Iar un artist din Moscova i-a pictat 17 portrete, după care le-a distrus pe toate, pentru că niciunul nu reușea să redea nici măcar o zecime din magnetismul ei. Dar cel mai îngrozitor lucru s-a întâmplat după aceea. Această femeie, capabilă să oprească mulțimea cu o singură privire, a murit în singurătate absolută. Vecinii au găsit-o abia după 3 zile. Pe masă se afla un bilet, dar ceea ce era scris în el a fost clasificat de anchetatori ca secret de stat pentru o perioadă de 50 de ani. Astăzi vă vom povesti o istorie care vă va tăia respirația. Vologda, anul 1952. Regina Kolesnikova, în vârstă de 17 ani, a venit pentru prima dată la Moscova pentru a se înscrie la institut. O fată de la provincie, fiica unui simplu militar, nu se remarca cu nimic printre sutele de alte candidate, cu o singură excepție. Când a trecut pe lângă comisia de admitere a Institutului de Economie Națională din Moscova, numit după Plehanov, președintele comisiei, profesorul în vârstă Gromov, s-a oprit brusc în mijlocul unei fraze și a urmărit-o cu privirea până la capătul coridorului. Apoi a spus în șoaptă asistentului său: "Ține minte fata asta. Ori va deveni mare, ori va pieri. Nu există o a treia variantă." O profeție ciudată, nu-i așa? Dar și mai ciudat este ceea ce s-a întâmplat mai departe. În dosarul personal al reginei Kolesnikova, păstrat în arhiva institutului, a apărut o mențiune specială, un mic punct roșu în colțul dosarului. Astfel de mărci erau aplicate doar pe documentele studenților care prezentau un interes special pentru anumite organe. Și asta s-a întâmplat cu 4 ani înainte ca ea să urce pentru prima dată pe podium. De ce o studentă obișnuită a Facultății de Economie a atras atenția celor care preferau să rămână în umbră? Răspunsul a venit mulți ani mai târziu, când au fost dezvăluite unele documente. Se pare că în cadrul KGB exista un departament special care se ocupa de diplomația culturală. Și acest departament avea un proiect cu numele de cod Vitrina. Esența proiectului consta în crearea unei imagini ideale a femeii sovietice pentru lumea occidentală. O femeie frumoasă, educată, inaccesibilă,
care trebuia să demonstreze superioritatea sistemului socialist, fără a rosti un singur cuvânt despre politică. Primul contact a avut loc în anul al 3-lea de facultate. Regina a fost abordată de un tânăr profesor de franceză, Oleg Borisovici Krylov. Așa s-a prezentat el. Mi-a propus ore suplimentare gratuite. Aveți aptitudini excepționale pentru limbi străine, i-a explicat el. Regina a acceptat. Abia după 30 de ani s-a aflat că niciun Oleg Borisovici Krylov nu a existat vreodată în cadrul institutului. De fapt, era vorba de majorul KGB Victor Semenov, absolvent al școlii de spionaj, specialist în lucrul cu persoane speciale. Sarcina lui era să o pregătească pe Regina pentru un rol despre care ea însăși încă nu bănuia nimic. Lecțiile de franceză s-au transformat rapid în cursuri de etichetă, istoria artei și bazele protocolului diplomatic. De ce am nevoie de toate astea?" întreba Regina. O femeie educată trebuie să știe totul," îi răspundea mentorul ei. În paralel cu asta se petreceau și alte ciudățenii. În plus, i s-a propus Reginei să se mute din cămin într-o cameră separată dintr-un apartament comunitar de pe Arbat. S-a eliberat un loc, i-a explicat cei de la decanat. Vecinii s-au dovedit a fi oameni liniștiți și politicoși, care nu puneau niciodată întrebări inutile. Abia după mulți ani a aflat că toți erau angajați sau agenți ai KGB. Și apoi a avut loc acea întâlnire decisivă. Anul 1955. G.U.M. Regina proba un palton când s-a apropiat de ea o femeie elegantă. Domnișoară, v-ați gândit vreodată să lucrați ca manechin? Era Vera Oralova, legendară creatoare de modă a casei de modă de pe podul Kuznetsky. Întâlnirea părea întâmplătoare, dar oare era chiar așa? În arhivele KGB s-a păstrat un document curios, notă de serviciu din 12 martie 1955. Obiectul a fost condus cu succes la punctul țintă. Oralova a îndeplinit instrucțiunile. Așteptăm dezvoltarea ulterioară a operațiunii. Semnătura este ilizibilă, dar ștampila este autentică. Regina a venit la casa modelelor. A fost acceptată imediat, fără casting, ceea ce era de neimaginat. Colegii șușoteau. Cunoștințe. Dar ce cunoștințe ar putea avea o fată din Vologda? Răspunsul era simplu și înfricoșător în același timp. Protecția ei era asigurată de cei care puteau deschide orice ușă și închide orice gură. Pregătirea la casa de modele se desfășura în paralel cu o altă pregătire. Seara, Regina era luată de un Volga negru și dusă la o vilă din Serebrianii Bor. Acolo era învățată să memoreze fețe și nume, să observe detalii, să poarte conversațiile necesare. Veți reprezenta țara noastră, îi se spunea. Frumusețea voastră este o armă în lupta pentru minți și inimi. Paris, anul 1961. Aeroportul Le Bourget. Din avion coboară delegația sovietică de manechine. În frunte se află Regina Zbarskaya. Da, acum deja Zbarskaya. S-a căsătorit cu artistul Lev Zbarsky, iar acest nume de familie îi deschidea și mai multe uși. Dar acum este important altceva. Cu 3 zile înainte de plecare, Regina a fost chemată la Lubianka. Nu printr-o citație oficială. Pur și simplu au sunat acasă și i-au spus, vă așteaptă. Știa că nu poate refuza. În biroul cu tavane înalte și perdele grele a fost întâmpinată de colonelul Mihailov. Cu părul cărunt și ochii albastri pătrunzători, el vorbea încet, aproape în șoaptă, ceea ce făcea ca cuvintele lui să sune și mai înfricoșător. Regina Nicolaevna, a început el aprinzându-și o țigară, nu plecați doar pentru a prezenta o rochie. Plecați pentru a arăta Occidentului chipul noii femei sovietice. Frumoasă, liberă, fericită.
Făcu o pauză, suflă fumul. Dar libertatea este un concept relativ, nu-i așa? Pe masă apăru un dosar cu fotografii. Regina îngheță. În fotografie era sora ei mai mică, Tamara, care locuia în Vologda cu mama lor bolnavă. Fotografiile erau recente, de ieri. Nu vă faceți griji, zâmbi colonelul. Familia dumneavoastră este bine și va fi bine dacă veți fi prudentă. Instruirea a durat 4 ore. I s-a explicat reginei cu cine poate comunica și cu cine, categoric nu. I s-au dat fotografii ale unor persoane pe care trebuia să le întâlnească întâmplător la recepții. A fost învățată cum să asculte conversațiile în secret și să rețină detalii. Nu ești spioană, sublinia colonelul. Ești doar o cetățeană sovietică atentă. La Paris, delegației i s-a alăturat traducătoarea Galina Mihailovna. O femeie plinuță, binevoitoare, de vreo 50 de ani. Părea o mătușică inofensivă. Dar regina a observat. Galina Mihailovna nu dormea niciodată. Chiar și noaptea, trecând pe lângă camera ei, se putea vedea o fâșie de lumină sub ușă. Și mai avea și o memorie fenomenală. Își amintea fiecare cuvânt, rostit de orice membru al delegației pe parcursul zilei. Prezentarea de la Pierre Cardin a fost un triumf. Când regina a ieșit pe podium, într-o rochie de seară albă, sala a amuțit pentru câteva secunde într-o liniște absolută. Iar apoi a izbucnit în ovații. După prezentare, Cardin însuși s-a apropiat de ea. Mademoiselle, sunteți întruchiparea enigmei rusești, i-a spus el în franceză. Regina a răspuns cu o frază învățată pe de rost despre prietenia dintre popoare. Dar Cardin nu a renunțat. El a invitat-o la cină. Du-te, a spus neașteptat Galina Mihailovna și a adăugat în șoaptă. Dar ține minte limitele permisului. Ce voia să spună? Regina a înțeles asta mai târziu, când, la restaurant, atașatul cultural al ambasadei sovietice s-a așezat la masa lor. Din întâmplare, desigur. Viața reginei se transformase într-un spectacol în care ea se juca pe sine însăși, dar după un scenariu străin. Fiecare călătorie în străinătate era însoțită de noi sarcini. Acestea deveneau din ce în ce... Roma, anul 1963. La recepția organizată cu ocazia deschiderei expoziției de artă sovietică, regina a fost abordată de industriașul italian Giovanni Rossini. Bogat, influent, nebun după femeile ruse. Curatorul de la ambasadă a dat un ghiont reginei. Fii amabilă cu el. Nu era nevoie să se explice ce însemna acest amabil. Rossini s-a îndrăgostit. Îi dăruia bijuterii pe care regina era obligată să le predea la ambasadă. Îi scria scrisori pe care alții le citeau înaintea ei. O invita la vila sa din Toscana, unde ea mergea însoțită de prietena sa, capitanul KGB Nina Volkova, care stăpânea perfect limba italiană și știa să citească pe buze. Dar cel mai îngrozitor lucru a început când regina s-a îndrăgostit cu adevărat. Nu de Rossini, ci de fotograful francez Jean-Louis Dubois. El o fotografia pentru Vogue și între ei a apărut ceea ce în rapoartele KGB a fost numit delicat contact emoțional nejustificat. Dubois era căsătorit, dar era gata să renunțe la tot pentru regina. El i-a propus să rămână în Franța, i-a promis divorțul, o viață nouă, libertate. Regina a tăcut. Știa că fiecare întâlnire a lor era supravegheată. În camera ei de hotel erau microfoane. A găsit unul întâmplător când i-a căzut pudriera lângă pat. De atunci, dădea drumul la apă în baie când vrea să plângă ca să nu o audă. Într-o noapte, cineva a bătut la ușa camerei ei din Paris. În prag stătea un bărbat pe care nu-l mai văzuse niciodată, dar a înțeles imediat cine era. Regina Nicolaevna, a spus el în rusă cu un ușor accent georgian. Jucați un joc periculos. Domnul Dubois nu este cine pretinde că este.
Necunoscutul a pus niște fotografii pe masă. Dubois era în compania unor oameni pe care regina îi recunoscu. Erau comuniști francezi cu care se întâlnea la recepții. Lucrează pentru contrainformațiile franceze, continuă oaspetele. Vă folosesc ca să ajungă la oamenii noștri. Înțelegeți ce înseamnă asta? Fie că era adevăr sau minciună, regina nu a aflat niciodată. Dar nu avea de ales. A doua zi a spus lui Dubois că totul s-a terminat între ei. El nu a crezut-o. A implorat-o să explice. Ea a tăcut. După o săptămână, delegația s-a întors la Moscova, iar după o lună, regina a aflat din ziarele franceze: Jean-Louis Dubois a murit într-un accident de mașină pe un drum de munte din Alpi. Un accident nefericit, au scris jurnaliștii. Regina știa. În lumea lor nu există întâmplări. În apartamentul din Moscova o aștepta soțul ei, Lev Zbarski, un artist talentat, fiul unui academician renumit. El trăia în lumea sa boemă și artistică. Oare știa despre viața dublă a soției sale? Bănuia, dar tăcea. Avea propriile lui secrete, propriile întâlniri, despre care nu se obișnuia să se vorbească cu voce tare. Căsătoria lor a devenit un paravan, în spatele căruia fiecare își ascundea durerea. Imaginați-vă pentru o clipă. Vă treziți în apartamentul vostru din Moscova, de pe bulevardul Kutuzov. Un apartament elegant, apropo. 3 camere, tavane înalte, vedere spre râul Moscova. Pentru un sovietic din anii 60, un vis de neatins. Vă apropiați de fereastră, trageți draperia grea și vedeți Volga neagră în curte. Stă acolo în fiecare dimineață. Uneori se schimbă, odată la prima intrare, altădată la a treia, dar este mereu acolo. Te duci în bucătărie să faci cafea. O cafea rară, deficitară, adusă din ultima călătorie în Italia. Pornești radioul și îl oprești imediat pentru că, știi, ei ascultă nu doar ce spui, ci și ce asculți. Paranoia. O, dacă regina Zbarskaya ar fi trăit exact așa, în fiecare zi, în fiecare blestemată zi a vieții ei strălucitoare, de succes, absolut insuportabile. Iată un document pe care am reușit să-l găsim în arhivele declasificate. Este datat în octombrie 1964. Obiectul Lebăda, așa o numeau ei, prezintă semne de instabilitate emoțională. Au devenit mai frecvente încercările de încălcare a regimului de supraveghere. Se recomandă intensificarea controlului. Semnătură: Majorul Semenov, același care o învățase odată franceza. Și ce se ascundea în spatele acestei încălcări a regimului? Regina a făcut ceva de neimaginat. A încercat să-și sune mama la Vologda de la un telefon public. Nu de la telefonul de acasă care era ascultat, ci de la o cabină obișnuită de lângă metrou. 30 de bani. Tonuri. Vocea mamei. Fetițo, ce mai faci? Și atunci legătura se întrerupe. Nu de la sine, a fost întreruptă. După o oră a sunat telefonul în apartament. Regina Nicolaevna vă așteaptă la atelier pentru o probă. Desigur, nu a fost nicio probă. A fost o discuție în camera din spate a casei de modă. Colonelul Mihailov, da, devenise deja colonel, vorbea încet, aproape afectuos. De ce aceste prostii? Vreți să vorbiți cu mama? Vă rog. Ei vom organiza venirea la Moscova, la un hotel bun, cu excursii. Înțelegeți ce era îngrozitor? Nu amenințau direct. Se îngrijeau de ea, o înconjurau cu un cocon atât de dens de atenție, încât nu mai puteai respira. Medicul personal de la KGB, coaforul, informatorul. Chiar și Maseuza de la Casa Modelelor scria regulat rapoarte despre starea de spirit a obiectului. Și aici povestea ia o întorsătură cu totul neașteptată.
Vara anului 1965, regina era în turneu la Londra. După prezentare, un domn în vârstă se apropie de ea. Se prezintă ca fiind Michael Collins, jurnalist la Sunday Times. Vorbește în rusă cu un accent ușor. Știu cine sunteți și știu că doriți să ieșiți din acest joc. Regina se uită în jur. Traducătoarea era distrasă de o conversație cu organizatorii. Am o propunere, spune repede Collins. Azil politic, documente noi, protecția serviciilor secrete britanice. Hotărăște-te repede, mâine pleci. Ea a spus nu. De ce? Să analizăm psihologia unei persoane încolțite. Regina avea un soț care o aștepta la Moscova. Chiar dacă căsnicia lor era o ficțiune, Lev era singurul om care o accepta așa cum era. În Vologda, mama și sora. Ce se va întâmpla cu ele dacă ea va fugi? Dar mai ales, ascultați cu atenție, ea încă mai credea că va putea învinge sistemul, că frumusețea, faima și relațiile ei o vor ajuta să scape din această pânză de păianjen. Naivitate sau ultima încercare de a-și păstra demnitatea? Collins a dispărut la fel de brusc cum a apărut, iar 2 zile mai târziu, deja la Moscova, regina a fost chemată în Piața Veche, nu la Lubianka, ci mai sus, la Comitetul Central al Partidului. Acolo o aștepta un om pe care îl vedea pentru prima dată, dar al cărui nume îl cunoșteau toți. Mihail Suslov, ideologul șef al partidului, cardinalul gri al puterii sovietice. Tovarășă Zbarskaya, a început el, fără să-i ofere măcar un scaun. Vi s-a făcut o anumită propunere la Londra. Nu a fost o întrebare. Regina a tăcut. Ați procedat corect. Dar el a făcut o pauză și-a scos ochelarii și a șters. Încrederea a fost subminată. Este necesară reabilitarea. Ce a vrut să spună prin reabilitare a devenit clar o săptămână mai târziu. Reginei s-a alocat un nou supraveghetor. Dacă colonelul Mihailov era un profesionist dur de școală veche, atunci majorul Voronov, acesta era cu totul alt tip. Tânăr, abia trecut de 30 de ani, frumos, cu acea frumusețe specifică cultivată în unitățile de elită ale KGB-ului și absolut patologic de crud. Voronov a început prin a-i face reginei o scenă de gelozie. Da, exact gelozie. În public. La o recepție la Casa Jurnaliștilor. S-a apropiat când ea vorbea cu un corespondent francez și a spus destul de tare, în rusă, iar ești cu prietenii tăi. Toți s-au întors. Regina a încercat să plece. El a apucat-o de mână. Nu dureros, dar ferm. O să mai vorbim, i-a promis el. Discuția a avut loc în aceeași noapte. Voronov a venit la ea acasă, a deschis pur și simplu ușa cu cheia lui, de unde o avea, și a intrat. Lev era în atelier, lucrând la un alt portret. Voronov a trecut în sufragerie și-a turnat coniac dintr-o carafă de cristal și s-a așezat într-un fotoliu. Știți care este problema dumneavoastră, Regina Nicolaevna? Credeți că sunteți o vedetă, dar sunteți un instrument. Frumos, util, dar un instrument. Și când un instrument începe să se tocească, el nu a terminat fraza, ci doar a zâmbit. Și apoi a început ceea ce în documentele KGB se va numi operațiune de corecție psihologică. Voronov distrugea sistematic viața reginei. Mai întâi au dispărut invitațiile la expozițiile internaționale. Nu au trecut de controlul de securitate. Apoi au început problemele pentru Lev. Picturile lui au încetat brusc să mai fie cumpărate. Expozițiile erau anulate. Sora ei, Tamara, din Vologda, și-a pierdut slujba de profesoară, neconformitate cu cerințele ideologice. Regina înțelegea. Aceasta era răzbunarea pentru Londra,
pentru Collins, pentru însăși încercarea de a gândi la libertate. Dar cel mai groaznic lucru o aștepta în viitor. Într-una din seri a venit la ea o prietenă, manechina Lena Mitiolkina. A adus o sticlă de vin unguresc, s-a așezat în bucătărie și a izbucnit brusc în lacrimi. Regina, mă obligă să te supraveghez, să scriu rapoarte despre ce spui, cu cine te întâlnești, la ce te gândești. Lena a pus pe masă un teanc de hârtii, copii ale rapoartelor sale. Iartă-mă, iartă-mă. În acea noapte, regina a luat prima doză de somnifere. Nu ca să adoarmă pentru totdeauna, ci doar ca să nu mai gândească, să nu mai simtă, măcar câteva ore să fie nimeni. Nici frumusețe, nici spioană, nici instrument, nimeni. Moscova, anul 1967. În biroul șefului direcției a 5-a a KGB-ului are loc o ședință. Pe masă se află un dosar cu fotografii ale reginei Zbarskaya. Dar nu sunt acele fotografii lucioase de pe podiumuri care apăreau în revistele occidentale. Sunt fotografii de altfel. Regina ieșind din farmacie cu medicamente eliberate pe bază de rețetă. Regina îmbrățișând o sticlă de coniac armean în propriul apartament. Regina cu ochii roșii de la lacrimi după o altă ceartă cu soțul. Generalul Major Filip Babkov a coordonat personal această operațiune. În viziunea sa, Zbarskaya devenise prea imprevizibilă. Presa occidentală o numea icoana sovietică a stilului, iar pentru KGB ea s-a transformat într-o bombă cu întârziere. Știa prea multe, cunoștea prea mulți oameni și, mai ales, își pierdea controlul asupra ei însăși. Decizia a fost luată la cel mai înalt nivel. Nu putea fi eliminată. Era o figură prea vizibilă, dar trebuia discreditată, umilită, forțând Occidentul să-și piardă interesul față de ea. Operațiunea a primit numele cinic de Steaua Căzută. Prima lovitură a fost dată prin intermediul casei de modele. Noua directoare artistică Tatiana Gordieva, numită cu sprijinul direct al KGB-ului, a început o campanie sistematică de hărțuire. Regina a început să fie îndepărtată de la prezentările principale sub pretextul neconformității cu noile standarde. Nimeni nu a explicat despre ce standarde era vorba. Pur și simplu, într-o dimineață, fotografiile ei au dispărut de pe panoul cele mai bune manechine ale casei de modele. Tânăra manechină Galia Milovskaya își amintea mai târziu. Era înfricoșător să privești. Regina venea la muncă, iar ei se spunea: astăzi nu participați. Se așeza în cabina de machiaj și se uita pur și simplu în oglindă ore în șir. Ne era frică să vorbim cu ea. Știam că orice cuvânt de încurajare va fi considerat o lipsă de loialitate față de conducere. Dar cel mai josnic lucru s-a întâmplat în martie 1968. Regina a primit un telefon de la secretariatul ministrului culturii, Ecaterina Furceva. Aceeași Furceva care odată o proteja, numind-o arma noastră secretă a frumuseții. Regina a venit la întâlnire plină de speranță. Poate că Ecaterina Alexeevna o va ajuta. Furceva a întâmpinat-o rece. Pe masă se aflau fotografii, aceleași fotografii compromițătoare. Regina cu diplomați străini, regina într-un restaurant cu persoane suspecte, regina... Multe fotografii erau trucate, dar ce importanță avea asta? Vă faceți de rușine cultura sovietică prin comportamentul dumneavoastră, a spus Furceva, fără să o privească în ochi. Începând de astăzi, sunteți excluse de la toate prezentările internaționale și vă sfătuiesc să vă reveniți cât încă nu e prea târziu. Regina a ieșit din birou și a înțeles. Acesta era sfârșitul. Nu al carierei, ci al vieții așa cum o cunoștea ea. În seara aceea a băut o sticluță întreagă de valeriană, spălând-o cu coniac. Lev a găsit-o leșinată în baie. Ambulanța, spitalul, perfuziile, versiune oficială, intoxicație alimentară.
Și acum să-i ascultăm pe cei care au văzut totul cu ochii lor, dar au tăcut 10 de ani. În anul 2010, cu puțin timp înainte de moartea sa, manechina Mila Romanovskaya a acordat un interviu care nu a fost publicat niciodată în întregime. Iată câteva fragmente din acea înregistrare. Știam cu toții ce se întâmplă cu Regina, toți, dar ce puteam face? A lua apărarea ei însemna să-ți semnezi condamnarea. Eu aveam 2 copii, alții aveau familii, părinți. Eram ostatici frumoși și de succes. Îmi amintesc de prezentarea de modă de la GUM din 1969. Regina trebuia să prezinte colecția de seară. Ea a fost întotdeauna regina rochiilor de seară. Cu o oră înainte de ieșire, a venit Gordieva și a spus: Zbarskaya nu iese azi, e beată. Era o minciună. Am văzut-o pe Regina în cabina de machiaj. Era absolut trează, doar mâinile îi tremurau de emoție. Dar cel mai îngrozitor, știți ce e cel mai îngrozitor? Cât de repede s-au întors toți cu spatele la ea. Fostele prietene treceau pe partea cealaltă a străzii. Fanii au dispărut. Chiar și fotografii, care ani de zile o fotografiaseră doar pe ea, și-au găsit brusc noi muze. A fost un proces nenatural. A fost o izolare planificată. O altă mărturie a fost lăsată de fotograful Lev Șerstenikov, care lucra la revista Femeia Sovietică. A venit un ordin de sus, să nu o fotografiem pe Zbarskaya. Pur și simplu, fără explicații. Aveam material gata pregătit cu ea pentru copertă, fotografii magnifice la Kolomenskoe. Redactorul a luat dosarul cu fotografii și l-a aruncat în coșul de gunoi în fața mea. Uită de acest nume, a spus el. Am încercat să păstrez măcar negativele. Le-am ascuns acasă, în pod. După o săptămână au venit la mine tovarășii cu o inspecție. De unde au aflat? Mi-au confiscat negativele, m-au avertizat. Nu am mai lucrat cu Regina. Nimeni nu a mai lucrat. Mărturia Eleonorei Șașcova, costumieră la casa de modă, este deosebit de valoroasă. Regina era adusă sistematic la limita de rupere. Îi stricau din greșeală rochia înainte de prezentare. Uitau să-i comunice modificările din program. Îi puneau ceva în cafea. După ce o bea, devenea lentă, apatică. Nu știu cine îi punea, dar se întâmpla regulat. Odată am încercat să o avertizez, i-am șoptit: Regina, nu bea nimic la bufet. A doua zi m-a chemat Voronov. Da, acea maioră, Eleonora Pavlovna, a spus el cu blândețe. Nepotul dumneavoastră studiază la Leningrad. O universitate bună, de prestigiu. Ar fi păcat dacă nu ar promova examenele. Am înțeles aluzia. Dar cea mai șocantă mărturie a venit de la Valentina Iașina, psihiatru care a consultat-o pe Regina în ultimii ani. O înnebuneau în mod intenționat. Era un terorism psihologic sofisticat, gaslighting, cum s-ar spune acum. Îi aruncau lucruri în apartament și o convingeau că ea însăși le-a cumpărat și le-a uitat. Îi mutau mobila și îi spuneau că i s-a părut. O sunau noaptea și tăceau la telefon. Regina venea la mine și plângea. Doctore, nebunesc, chiar îmi pierd mințile. Ce puteam să-i spun? Că este urmărită de KGB? Știa și ea asta, dar cunoașterea nu o salva de distrugerea psihicului. Anul 2009. O cameră din subsolul clădirii de pe Lubianka. Istoricul arhivist, Andrei Petrovici Sokolov, primește acces la dosarul clasificat A se păstra pentru totdeauna. Nu poate fi declasificat, dar vremurile s-au schimbat, iar unele documente au ajuns totuși în mâinile lui. Ceea ce a descoperit l-a făcut pe el, un om care văzuse de toate în arhivele KGB, să iasă de câteva ori să fumeze ca să-și revină. Dosarul Lebăda. Dosarul operațional al reginei Zbarskaya conținea peste 3000 de pagini. Rapoarte zilnice de supraveghere externă, transcrieri ale convorbirilor telefonice interceptate, protocoale de deschidere a corespondenței personale.
Dar cel mai înfiorător lucru se ascundea în secțiunea Măsuri speciale. Iată un fragment din raportul majorului Voronov din 15 aprilie 1970. Obiectul demonstrează o rezistență crescută la influența psihologică. Se recomandă trecerea la faza B cu aplicarea corecției farmacologice a comportamentului. Preparatul Pasărea Albastră și-a dovedit eficacitatea în cazuri similare. Dozajul conform instrucțiunii numărul 47S. Ce este medicamentul Pasărea Albastră? Într-un alt document găsim explicația. Dezvoltare experimentală a Institutului de Farmacologie al KGB. Substanță psihoactivă care provoacă stări depresive, paranoia și gânduri suicidale în cazul utilizării îndelungate în doze mici. Cum i-a fost administrat reginei? Răspunsul se găsește în următorul document. Prin intermediul agentei Margot, care lucra ca bufetieră la Casa Modelelor. Dar aceasta este doar vârful icebergului. Dosarul conține o secțiune intitulată Materiale compromițătoare. Fotografii care ar fi trebuit să distrugă reputația reginei în cazul în care aceasta ar fi încercat să fugă în Occident. Multe dintre ele sunt falsuri evidente, fotomontaje realizate la un nivel surprinzător de înalt pentru acea vreme. Într-una, regina apare pretins în pat cu un diplomat occidental, în alta, la o petrecere în compania unor disidenți. Totul este o minciună, dar realizată atât de abil, încât era imposibil de deosebi de adevăr. Un alt document, procesul verbal al ședinței din 3 ianuarie 1971. Sunt prezenți generalul major Babkov, colonelul Mihailov, majorul Voronov și o persoană identificată ca reprezentant al Comitetului Central. Se discută problema soluționării definitive a cazului Zbarskaya. Voronov propune să o aducem pe obiectul în cauză până la o tentativă de sinucidere, apoi să o internăm într-o clinică de psihiatrie. Mihailov obiectează. Rezonanța este prea mare, Occidentul s-ar putea interesa. Reprezentantul Comitetului Central propune un compromis. Moarte socială treptată. Să o lăsăm fără serviciu, fără locuință, să o aducem la izolare totală, să se îmbete sau să-și pună singură capăt zilelor, curat, în liniște, fără implicarea noastră directă. În dosar se află și transcrierile interceptărilor din ultimii ani de viața reginei. Iată o înregistrare din 14 februarie 1985. Regina, singură în apartament, vorbește singură. Un semn al unei tulburări psihice în progres. Sunt aici. Știu că mă auziți. De ce nu mă omorâți pur și simplu? De ce aceste jocuri? Eu sunt deja moartă. Moartă de 10 ani. De un interes deosebit este corespondența dintre KGB-ul din Moscova și reședințele din Paris, Roma, Londra. Jurnaliștii occidentali se interesau periodic de soarta reginei roșii a podiumului. Răspunsul era standard. Zbarskaya s-a retras din activitatea activă din motive de sănătate, locuiește la Moscova, duce o viață privată. Niciun cuvânt de adevăr. Moscova, 15 noiembrie 1987, ora 9:47 dimineața. La secția de poliție de pe Begovaia se primește un apel. O voce de femeie întreruptă de emoție. Veniți repede, se pare că e moartă. Camera 47. Apartament comun pe strada Begovaia, numărul 13. Sergentul de serviciu Petrov înregistrează apelul, dar ceva în vocea apelantei îl face să se îngrijoreze. Mai târziu își va aminti. Ea nu plângea. Parcă aștepta acest apel. Prima echipă care ajunge la fața locului este cea a serviciului de patrulare. Sublocotenentul Igor Saveliev, în vârstă de 23 de ani, terminase școala de doar o lună.
Ceea ce a văzut în camera numărul 47 l-a făcut să fugă în coridor și să-și revină mult timp. Peste 30 de ani, fiind deja colonel în rezervă, va povesti despre acea zi. Înțelegeți, am văzut tot felul de morți, dar asta... Ea zăcea pe pat, ca o frumusețe adormită din basme. Rochie de seară vișinie cu paiete, pantofi cu tocuri înalte. Vă imaginați, își pusese pantofii ca să moară. Fața machiată perfect, fiecare geană la locul ei. Și mirosul. Toată camera mirosea a parfumuri scumpe, dar sub ele se simțea un alt miros, de migdale amare. Atunci nu știam ce înseamnă asta, dar anchetatorul șef a înțeles imediat. Cianură. Dar iată ce e ciudat. La autopsia oficială nu s-a găsit niciun pic de cianură, doar somnifere în doză letală. Cum s-a întâmplat asta, nu știu. Documentele au fost rescrise de 3 ori. Am văzut procesul verbal inițial. Acolo era cu totul altceva. Anatolie Krimov, anchetatorul care a condus acest caz, a păstrat tăcerea timp de 20 de ani. Dar în anul 2007, pe patul de moarte, bolnav de cancer, a chemat la el un jurnalist și i-a dictat ceea ce nu a fost inclus în documentele oficiale. Când am ajuns la fața locului, acolo erau deja alți oameni, nu poliția. 2 bărbați în civil s-au prezentat ca fiind angajați ai Ministerului Culturii. Ce caută Ministerul Culturii la locul unei morți? Dar aveau documente pe care nu aveam dreptul să le verific. Căutau ceva în cameră, au răscolit totul, dar cu grijă, profesional. Au luat un dosar cu hârtii și un mic carnețel. Vecina, Antonina Petrovna Kuznetsova, a încercat să-mi spună ceva. Spunea că în seara precedentă, la Regina, venise un bărbat înalt, îmbrăcat într-un palton negru și cu un baston. Un detaliu ciudat, bastonul. Cine umbla cu baston în 1987? Dar când oamenii de la minister au auzit de vizitator, au dus-o pe vecină într-o altă cameră. După o jumătate de oră a ieșit de acolo palidă și nu-și mai amintea nimic. Absolut nimic. Dar biletul, Doamne, biletul acela! Frumusețea trebuie să moară frumos. Iertați-mă, m-am săturat să joc acest rol. Dar nu era scrisul ei. L-am comparat cu documentele pe care le-am găsit în cameră. Chitanțe, scrisori vechi, seamănă, dar nu sunt identice. Cineva s-a străduit foarte mult să imite scrisul, dar falsificarea nu a ieșit perfectă. Am scris despre asta în raport. Raportul mi-a fost returnat cu mențiunea: rescrie, elimină speculațiile. L-am rescris. Dar cea mai mare enigmă a început când a intervenit în caz un bărbat care s-a prezentat ca fiind fratele reginei. Problema era că ea nu avea frați, ci doar o soră, Tamara. Bărbatul, care s-a numit Nicolae Kolesnikov, a apărut în a 3-a zi după deces. A prezentat documente care păreau autentice și a cerut eliberarea cadavrului pentru înmormântare la Vologda, în țara natală. Aici începe adevăratul roman polițist. Vecina din apartamentul comun, aceeași Antonina Petrovna Kuznetsova, și-a amintit brusc, după o săptămână, un detaliu. Bărbatul cu bastonul, care venise la Regina în ultima seară, vorbea cu un accent ușor nu străin, ci regional, ca și cum ar fi fost din țările baltice. Mai avea și o cicatrice pe mâna stângă, între degetul mare și arătător, o cicatrice foarte caracteristică, în formă de semilună. Anchetatorul Krimov, intrigat de aceste detalii, a început propria anchetă. Ceea ce a descoperit depășea limitele unui caz penal obișnuit. În arhivele Ministerului de Interne a găsit o mențiune despre un om cu semne distinctive similare: Oleg Karlovich Rosenberg, fost angajat al serviciilor secrete sovietice, specialist în afaceri murdare, a murit oficial în 1983 într-un accident de mașină, dar cadavrul a fost identificat pe baza documentelor.
Fața era desfigurată până la nerecunoaștere. Krimov a continuat să cerceteze și a găsit o legătură între Rosenberg și regina din Zbarskaya. Se pare că în 1962 s-au întâlnit la Paris. Rosenberg lucra sub acoperire în domeniul cultural. Regina era acolo pentru spectacole. Conform unor informații neconfirmate, între ei a existat o idilă, scurtă, dar pasională. S-a terminat brusc. Rosenberg a fost rechemat la Moscova și nu s-au mai întâlnit. Sau s-au întâlnit. În apartamentul reginei, după ce cadavrul fusese deja scos de acolo, s-a găsit un obiect ciudat. Sub o scândură zăcea un mic pachet, o fotografie veche și un bilet. În fotografie apăreau regina și un bărbat al cărui chip era decupat cu grijă. Pe verso era data, Paris, mai 1962. Biletul conținea o singură frază: "Mă voi întoarce după tine. Așteaptă. O." Ancheta a avut o continuare neașteptată în anul 1993. La jurnalistul Vladimir Melnikov, care scria o carte despre manechinele sovietice, a venit o femeie. S-a prezentat ca fiind Marina, fără să-și dezvăluie numele de familie. A spus că a lucrat ca asistentă medicală într-o clinică secretă a KGB-ului în anii 80. "Nu mai pot tăcea," a început ea, jucându-se nervos cu Batista. "Ceea ce i-au făcut reginei din Zbarska a fost monstruos. O aduceau la noi regulat, începând din 1972, oficial pentru tratarea epuizării nervoase. De fapt..." Marina a tăcut, adunându-și puterile. Ceea ce a povestit mai departe nu-mi încăpea în cap. Există un program secret numit Marioneta, control psihofarmacologic asupra persoanelor care prezentau interes operativ. Regina era una dintre subiecții experimentului. I se administrau medicamente experimentale care îi distrugeau voința, o făceau sugestibilă, controlabilă. Dar ea s-a dovedit a fi prea puternică. Psihicul ei se opunea. Îmi amintesc un caz. A fost în 1975. Regina a fost adusă după o nouă criză. Medicul șef, colonelul din serviciul medical Arhipov, a condus personal ședința. Au folosit o combinație de medicamente și hipnoză. Au încercat să-i sugereze că întreaga ei viață în Occident este o halucinație, o fantezie bolnăvicioasă, că nu a fost niciodată un manechin celebru, că totul i s-a visat. Știți ce a răspuns ea ieșind din hipnoză? "Doctore, chiar dacă este un vis, este mai frumos decât realitatea dumneavoastră." Arhipov era furios. A ordonat să se mărească doza. Am încercat să obiectez. Asta ar fi putut-o ucide. El s-a uitat la mine și a spus: "Uneori, moartea este o milă." Dar regina a supraviețuit. Mai mult, a început să se prefacă că tratamentul are efect. Juca rolul unei femei zdrobite, supuse, iar noaptea, când credea că nimeni nu o vede, scria cu litere minuscule pe hârtie igienică. Ascundea bilețele în cele mai neașteptate locuri. Le găseam întâmplător când făceam curățenie în salon. Într-una dintre bilețele era scris: "Ei cred că m-au distrus. Să creadă. Eu aștept." El a promis că se va întoarce, iar eu cred. Chiar dacă va trebui să aștept în iad, voi aștepta. Pe cine aștepta? Atunci nu știam. Acum cred că pe omul cu fața decupată din fotografie. Marina a scos din geantă o foaie îngălbenită, unul dintre acele bilețele. Dacă citiți asta, înseamnă că eu nu mai sunt. Sau cea pe care o cunoșteați. Mi-au șters trecutul, prezentul, încearcă să-mi șteargă viitorul. Dar nu pot șterge ce e esențial: iubirea. Ea e mai puternică decât medicamentele lor, decât hipnoza lor, decât sistemul lor. El știe adevărul. El va veni.
Iar între timp, eu îmi joc ultimul meu rol, al unei foste frumuseți nebune. Nu o să primesc un Oscar pentru el, dar știu că e cel mai bun rol al meu, pentru că îl va salva pe cel pe care îl iubesc. Melnikov a încercat să-l găsească pe acest misterios O, dar toate urmele duceau în nicăieri. Rosenberg, poate, dar atunci de ce nu a apărut mai devreme? Și a apărut oare în acea ultimă seară? În anul 1995 a avut loc un eveniment care a adăugat noi mistere. La Paris, într-un magazin de antichități din Montmartre, a fost descoperită o valiză cu lucrurile reginei Zbarska. Cum a ajuns acolo? Proprietarul magazinului a cumpărat-o la o licitație de obiecte nerevendicate. Înăuntru se aflau rochii, fotografii, scrisori și un jurnal. Un caiet mic cu copertă din piele plin de scrisul ei. Ultima însemnare este datată 10 noiembrie 1987. Cu 5 zile înainte de moarte a venit. După atâția ani s-a întors. Îmbătrânit, cu părul cărunt la tâmple, dar el este, al meu. Îmi propune să fugim. Are documente noi pentru mine, bilete spre Argentina. Argentina e atât de departe de acest iad. Dar oare voi putea? Oare voi avea puterea necesară? Și, mai ales, oare voi crede că nu e doar o altă halucinație, un joc crud al conștiinței mele chinuite? Mâine va veni să afle răspunsul. Ce-i voi spune? Dar în dosarul oficial nu există niciun jurnal. Poliția franceză l-a predat ambasadei ruse. De acolo trebuia să ajungă la anchetatori, dar nu a ajuns. A dispărut, așa cum au dispărut multe lucruri în această poveste. Să ne oprim o clipă și să ne gândim. Imaginați-vă, sunteți manechin la Casa Modelelor de pe podul Kuznetski, anul 1972. Colega dumneavoastră, aceeași regina Zbarskaya, care până de curând era o icoană, o vedetă de prim rang, stă acum în cabina de machiaj cu mâinile tremurânde. Vedeți cum este umilită, cum este batjocorită. Ce faceți? Interveniți? O susțineți? Sau tăceți? Galina Milovskaya a ales tăcerea, iar după 40 de ani această tăcere o sfâșia din interior. În anul 2012, fiind deja o femeie de 80 de ani, a acceptat un interviu dificil, o mărturisire. 3 ore de înregistrare, lacrimi, pauze lungi, că nu putea vorbi, de rușine. Știți ce este cel mai înfricoșător în sistem? Faptul că îi face pe toți, absolut pe toți, să participe. Știam cu toții ce se întâmplă cu regina. Vedeam cum o hărțuiesc, cum o aduc la nebunie și tăceam. De ce? Din frică. Da, desigur, dar nu numai. Mai era și invidia. Da, nu vă mirați. Invidia față de cea pe care o distrug. Pentru că chiar și zdrobită, chiar și la pământ, regina rămânea cea pe care noi nu o vom deveni niciodată. Ea a fost acolo unde nouă ne era interzis să mergem. Paris, Roma, Londra. Pierre Cardin îi săruta mâna. Fellini voia să o filmeze. Iar noi eram figuranți în tragedia ei. Îmi amintesc un moment, anul 1973. Regina practic nu mai era lăsată pe podium. Stătea în cabina de machiaj, se uita cum ne pregăteam pentru prezentare și deodată a spus: Galia, ai grijă de mediocritatea ta. Este singurul lucru care te va feri de ei. Atunci m-am supărat, gândindu-mă, ce fel de om este? Chiar și acum, când a ajuns la fund, ne umilește. Abia mai târziu am înțeles că încerca să mă avertizeze. Să mă avertizeze să nu încerc niciodată, auziți, niciodată să devin mai mult decât mi se permite. Iată însă o mărturie care oferă o perspectivă cu totul diferită asupra acestei povești. Elena Metelchina, aceeași care i-a mărturisit reginei că o spiona,
I-a spus adevărul fiicei sale după mulți ani. Fiica a înregistrat această poveste pe un reportofon cu o lună înainte de moartea mamei sale. Mama s-a chinuit toată viața cu sentimentul de vinovăție. Spunea că și-a trădat singura prietenă adevărată. Dar știți ce a mai spus? Că regina știa de denunțurile ei încă de la început. Știa și a continuat să fie prietenă cu ea, să-i încredințeze secrete. Mama a întrebat-o despre asta în seara aceea când i-a mărturisit. Regina a răspuns: Lena, draga mea, crezi că am de ales cu cine să fiu prietenă? Tu măcar te chinui cu conștiința, iar alții mă vând cu plăcere. Dar cel mai înfiorător lucru a fost că mama mi-a povestit despre un singur caz. Anul 1976. I-au trimis reginei o tânără manechină, Svetlana. Frumoasă, ambițioasă, gata de orice pentru carieră. Sarcina ei era să-l seducă pe bărbatul de care regina era îndrăgostită pe atunci, un jurnalist italian venit să realizeze un reportaj despre moda sovietică. Svetlana se străduia, flirta, făcea ochi dulci și deodată regina s-a apropiat de ea și i-a spus: Lena, ești frumoasă și cu siguranță vei reuși, dar ține minte, după aceea te vor obliga să scrii un raport detaliat despre ce a spus în pat, ce alunițe are pe corp, la ce suspina în somn. Și acest raport va fi citit de 12 bărbați de la Lubianca, care vor discuta și vor râde. Ești pregătită pentru asta? Svetlana a pălit și a plecat. După o săptămână, a fost transferată la Casa Modelelor din Leningrad. Regina a salvat-o de mizerie, de rușine, cu prețul unei noi perioade de singurătate. Dar au fost și cei care nu tac nici măcar acum. În anul 2018 a murit Tatiana Gordieva, aceeași directoare a casei de modele care a participat activ la hărțuirea reginei. Pe patul de moarte ea a chemat un preot, nu pentru spovedanie, ci pentru a se justifica. Preotul, părintele Mihail, a povestit mai târziu această conversație. Cu permisiunea muribundei, ea a vrut ca aceasta să fie auzită. Spunea că nu a avut de ales, că dacă nu ar fi fost de acord să o distrugă pe Zbarskaya, ar fi fost distrusă ea însăși. Și nu doar ea, ci și soțul, fiica, nepoții. Am ales familia, repeta ea. Orice mamă ar fi ales familia. Dar în ochii ei nu vedeam siguranță, ci o rugăminte. Mă ruga să fiu de acord, să confirm că a procedat corect. Am tăcut. Atunci ea a spus ceva îngrozitor. Știți, părinte, uneori mă gândesc că poate regina a fost mai fericită decât noi toți. Măcar ea a murit liberă, iar noi am trăit toți acești ani cu teama că într-o zi vor veni și după noi. Există o fotografie făcută în anul 1961 la Paris. Regina Zbarskaya stă pe balconul hotelului Plaza Atene. Jos. Parisul de seară, luminile turnului Eiffel. Ea nu pozează, ci privește pur și simplu în depărtare. Fotograful a surprins un moment de fericire absolută. Celui care privește această fotografie acum îi vine greu să creadă că această femeie își va încheia zilele într-o garsonieră comună uitată de toți. Dar să încercăm să înțelegem cine a fost regina Zbarskaya pentru epoca sa. Doar o femeie frumoasă, o victimă a sistemului sau ceva mai mult? Filosoful și scriitorul francez Bernard-Henri Lévy, care s-a întâlnit cu regina în anii 60, a scris despre ea câteva rânduri uimitoare. Ea era o negare vie a sistemului sovietic, însă și existența ei dovedea că frumusețea nu se supune ideologiei. Kremlinul credea că o folosește ca armă, dar frumusețea nu poate fi o armă. Ea poate fi doar ea însăși. Și în asta consta tragedia reginei.
Era prea autentică pentru o lume falsă. Iată ce scria Pierre Cardin în memoriile sale. Când am văzut-o prima dată pe Regina, am înțeles că în fața mea nu era doar un manechin. Era o femeie enigmă, o femeie contradicție. În ea se îmbinau lucruri de neîmbinat, închiderea sovietică și șicul parizian, melancolia slavă și pasiunea italiană, naivitatea copilărească și înțelepciunea străveche. Era ca acele păpuși rusești matrioșca. Deschizi una, iar înăuntru se află alta, și așa la nesfârșit. Dar cea mai cutremurătoare mărturie a fost lăsată de un om de la care nimeni nu se aștepta să audă. În anul 2001, la Buenos Aires, a murit un bărbat în vârstă, cunoscut vecinilor drept Don Oleg. Înainte de a muri, i-a înmânat avocatului său un plic sigilat, cu rugămintea de a-l trimite în Rusia, la redacția ziarului Moscovski Komsomoleț. În plic se afla o scrisoare. Scriu această scrisoare știind că nu mai am mult de trăit. Numele meu real nu vă va spune nimic. În Rusia sunt considerat mort din anul 1983. Dar trebuie să spun adevărul despre ultimele zile ale reginei Zbarskaya. Da, am fost acolo. Am venit după ea, așa cum i-am promis cu mulți ani în urmă. Ne-am cunoscut la Paris în anul 1962. Lucram. Nu contează ce meserie aveam. Important este că m-am îndrăgostit de ea la prima vedere, iar ea nu a văzut în mine niciun spion sovietic, niciun om al sistemului. A văzut pur și simplu un bărbat care era gata de orice pentru ea. Când am fost rechemat din Paris, am înțeles că ne-au despărțit intenționat. Regina devenea incontrolabilă, iar regina îndrăgostită cu atât mai mult. Mi s-a oferit de ales, să o uit sau să dispar. Am ales a treia variantă, i-am înscenat moartea și am intrat în clandestinitate profundă. Timp de 15 ani am pregătit evadarea. Am creat identități noi, am căutat canale de încredere, am strâns bani. Și iată că, în noiembrie 1987, m-am întors și am găsit-o în acea oribilă garsonieră comună. Doamne, ce-au făcut cu ea! Dar știți ceva? Când m-a văzut, în ochii ei a strălucit aceeași flacără. M-a recunoscut. După toți acești ani, după toate experimentele și medicamentele, m-a recunoscut. I-am propus să fugim. Totul era pregătit. Documente pe numele Maria Rodriguez, bilete spre Argentina via Viena, bani, o casă sigură în Buenos Aires. Ea a fost de acord. A spus că va veni peste 3 zile, doar să și-a rămas bun de la sora ei. Dar nu a venit. Am așteptat la locul stabilit 6 ore, apoi m-am dus la ea. Vecina mi-a spus că regina s-a încuiat în cameră și nu lasă pe nimeni să intre. Am implorat-o să deschidă. Ea mi-a răspuns prin ușă. Pleacă, Oleg, pleacă și trăiește pentru amândoi. Sunt prea obosită. Și apoi ei nu mă vor lăsa niciodată să plec. Chiar dacă plec, mă vor găsi, iar eu nu mai pot fugi. Iartă-mă. Acestea au fost ultimele ei cuvinte pe care le-am auzit. După 2 zile am aflat de moartea ei. Nu cred în sinucidere. Cred că știa că vor veni după ea, de îndată ce vor afla de vizita mea. Și a ales să plece în condițiile ei, ca o regină. Am plecat singur în Argentina. Am trăit aici 14 ani, gândindu-mă la ea în fiecare zi. Știți ce mi-a spus la ultima noastră întâlnire? Oleg, am învins. Ei cred că m-au distrus, dar nu este așa. Am iubit, am fost iubită, am trăit o viață adevărată. Iar ei au fost mereu morți, doar că nu știau asta. Iertați-mă, regina, iertați-mă că nu v-am putut salva, dar v-am îndeplinit rugămintea. Am trăit pentru amândoi și fiecare zi din această viață v-a fost dedicată. Scrisoarea a provocat un șoc. KGB-ul, FSB, toți au negat existența unei astfel de persoane. Dar faptele sunt încăpățânate.
În arhive s-au găsit urme, fragmentare, șterse, dar urme. Operațiunea Întoarcerea, datată noiembrie 1987. Căutarea unui dezertor deosebit de periculos. Ordin de lichidare în caz de descoperire. Iată că am ajuns la sfârșitul acestei povești, sau la începutul ei, pentru că de fiecare dată când pare că toate punctele deasupra i-ului sunt puse, apare un nou detaliu, o nouă mărturie, un nou document care răstoarnă totul cu susul în jos. Să fim sinceri, probabil că nu vom afla niciodată adevărul complet despre regina Zbarska. Prea multe documente au fost distruse, prea mulți martori și-au dus secretele în mormânt. Prea multe minciuni s-au acumulat peste adevăr în aceste decenii. Povestea pe care tocmai ați auzit-o a fost adunată bucată cu bucată din zeci de surse. Amintiri ale contemporanilor, documente declasificate, interviuri, jurnale, fotografii păstrate întâmplător. Unele fapte sunt confirmate documentar. Da, regina Zbarskaya a fost într-adevăr prima manechină sovietică care a cucerit podiumurile mondiale. Da, a lucrat la casa de modele de pe podul Kuznetsky. Da, cariera ei s-a întrerupt în circumstanțe misterioase. Da, a murit pe 15 noiembrie 1987, la vârsta de 52 de ani. Dar multe lucruri rămân în sfera presupunerilor și a mărturiilor imposibil de verificat. A fost oare recrutată de KGB? A fost oare folosită ca capcană cu miere pentru diplomații străini? Au fost efectuate experimente psihofarmacologice pe ea? A existat oare misteriosul Oleg Rosenberg, care și-a înscenat moartea din dragoste? Fiecare este liber să-și tragă propriile concluzii. Ceea ce știm cu siguranță este că regina Zbarskaya a devenit un simbol. Un simbol al frumuseții care nu se încadrează în tipare. Un simbol al talentului pe care sistemul încearcă să-l pună în slujba sa. Un simbol al omului zdrobit de roțile istoriei, dar care și-a păstrat demnitatea până la capăt. Cunoscutul culturolog rus Vitali Tretiakov a spus odată: povestea cu Zbarskaya nu este un roman polițist și nici o melodramă. Este o tragedie din Grecia antică, jucată pe fundalul epocii sovietice. Eroina, înzestrată cu darul divin al frumuseții, sfidează soarta și piere. Dar moartea ei nu este o înfrângere, ci un apogeu. A murit așa cum a trăit. Frumos. Și acum să ne amintim cuvintele reginei Zbarskaya însăși, pe care le-a rostit într-unul dintre ultimele interviuri acordate în anul 1970 revistei franceze Elle. Frumusețea nu este ceva ce deții, este ceva ce te deține pe tine. Poți încerca să o vinzi, să o schimbi, pe faimă, bani, iubire, dar în cele din urmă ea va cere plata principală, viața ta. Și știți ce? Sunt gata să plătesc, pentru că a trăi urât înseamnă a nu trăi deloc. Poate că în aceste cuvinte se ascunde răspunsul. Regina Zbarskaya nu a fost o victimă. A fost o războinică care a luptat pentru dreptul de a fi ea însăși. Într-o lume în care individualitatea era considerată o crimă, a pierdut sau a câștigat, rămâne la latitudinea voastră să decideți. Există o legendă. Se spune că în casa modelelor de pe podul Kuznetsky, care acum nu mai există în forma sa inițială, uneori se aud pași noaptea, ușori, grațioși, ca și cum cineva în pantofi cu tocuri înalte ar merge pe podium. Paznicii jură că au văzut de câteva ori silueta unei femei în rochie de seară. Ea apare pentru o clipă și dispare, lăsând în urmă un parfum abia perceptibil de parfum francez. O invenție, o halucinație colectivă. Sau poate că sufletul reginei Zbarskaya încă mai iese la defilarea ei eternă, arătând lumii ceea ce nimeni nu i-a putut lua: frumusețea, grația, demnitatea. Nu vom afla niciodată adevărul,
Dar poate nici nu este nevoie, pentru că regina Zbarska a încetat de mult să mai fie doar o femeie din carne și oase. A devenit un mit, o legendă, o avertizare și o sursă de inspirație în același timp. Dragi prieteni, vă mulțumim că ați parcurs alături de noi acest drum dificil. Vă mulțumim că ați ascultat această poveste până la capăt. Înțelegem că ea ridică multe întrebări, multe emoții, poate chiar controverse și dezacorduri. Și este normal. Asta înseamnă că povestea reginei din Zbara este încă vie, încă importantă, încă ne face să ne gândim la prețul frumuseții, al libertății, al iubirii. Am încercat să fim cât mai obiectivi, să ne bazăm pe sursele disponibile, să comparăm faptele. Dar înțelegem de asemenea că într-o poveste în care s-au împletit tragedia personală și mașinăria statului, iubirea și trădarea, arta și politica, este imposibil să punem toate punctele pe vord și nici nu este nevoie. Ce părere aveți despre soarta reginei Zbarskaya? A fost ea o victimă a sistemului sau și-a ales singură calea? Este adevărat ceea ce povestesc martorii oculari sau timpul le-a distorsionat amintirile? A existat oare misteriosul Oleg gata de orice din dragoste? Și mai ales, ar fi putut această poveste să se termine altfel? Scrieți-vă părerea în comentarii, împărtășiți acest videoclip cu prietenii, să afle și ei despre femeia care a devenit simbolul unei întregi epoci. Dați un like dacă această poveste v-a emoționat, v-a făcut să reflectați, nu v-a lăsat indiferenți. Și nu uitați, frumusețea este o forță capabilă să schimbe lumea, dar este și o responsabilitate. Responsabilitatea de a fi noi înșine într-o lume care încearcă constant să ne transforme în altcineva. Povestea reginei Zbarska nu este doar povestea unei singure femei. Este povestea noastră, a tuturor, a visurilor și temerilor noastre, a prețului pe care suntem gata să-l plătim pentru dreptul de a fi noi înșine, a alegerii dintre siguranță și libertate. Viața ei s-a încheiat acum 37 de ani, dar întrebările pe care le-a lăsat sunt actuale și astăzi. Ce este mai important? Succesul sau demnitatea? Siguranța sau libertatea? O viață lungă și mediocră sau una scurtă, dar strălucitoare? Fiecare va avea propriul răspuns și în asta se află probabil principala lecție a reginei Zbarskaya. Ea nu oferă răspunsuri gata făcute. Ea ne obligă să le căutăm singuri. Vă mulțumesc pentru atenție. Până la noi întâlniri. Și nu uitați, frumusețea va salva lumea, dacă lumea se va lăsa salvată.